Celor 144.000, ascultați cuvintele și înțelepciunea mea. Ascultați cuvintele mele și înclinați urechea spre înțelepciunea mea, căci eu, Domnul Iisus Hristos, voi vorbi cu voi dacă veți asculta cuvintele mele, căci eu voi sigila cei 144.000 ai mei, n-ați citit? Și am văzut un alt înger urcând din răsărit, având pecetea Dumnezeului celui viu, și a strigat cu glas tare către cei 4 îngeri, cărora le-a fost dat să rănească pământul și marea, zicând: Nu răniți pământul, nici marea, nici copacii, până nu vom pecetlui pe frunțile slujitorilor Dumnezeului nostru. Și astfel îi voi trimite pe cei pe care îi voi pecetlui și veți face lucrări puternice pentru mine și veți umbla în mare putere. Dar aceasta nu va fi ca în veacul harului, când predicatorii din amvoane învățau din sfintele scrieri. Unii vorbeau fals, iar alții făceau lucrări puternice pentru mine în bisericile lor. Veacul bisericii se apropie de sfârșit, iar veacul meu al harului este aproape de final, așa că vor începe vremurile de încercare, chiar necazul lui Iacov. Așa că vă voi trimite să vă îngrijiți de turma mea, care va fi și mai împrăștiată și încercată de calamitate după calamitate, căci zilele vor fi rele, iar voi veți străluci ca lumini și veți sta ca stâlpi printre cei împrăștiați. Așa că vă trimit să vă iubiți și să vă îngrijiți de aproapele vostru, căci voi care sunteți credincioși chemării mele, veți trăi după legea pe care v-am dat-o, nu după legea lui Moise, căci eu, Iesua HaMashiach, am împlinit legea lui Moise, iar Tora este păzită prin credința în mine, căci cel neprihănit va trăi prin credință. Și așa va fi. Iubiți-L pe Domnul Dumnezeul vostru cu toată inima, sufletul, mintea și puterea voastră și iubiți-vă aproapele ca pe voi înșivă, căci făcând aceste lucruri vă veți salva cu siguranță sufletul de la distrugere, precum și pe cei la care vă trimit. Acestea nu sunt vremuri de vieți lungi și prosperitate, căci acele zile au trecut de pe pământ până când voi veni să stăpânesc pământul în dreptate. Cei care nu-și iubesc viața până la sfârșit, cel care nu-și iubește viața până la sfârșit va fi mântuit și va trăi veșnic. Trăiți în vremuri de război, de mare mânie și de mare revelație a tuturor lucrurilor, căci Marele Dumnezeu etern, chiar